Vă salut! Speculatorii din anii 1960 credeau că orice acțiune ar cumpăra își vor dubla valoarea peste noapte și acest lucru chiar s-a întâmplat. Aduc în atenția domniilor voastre valul de noi emisiuni de acțiuni ale erei spațiale, dar mai întâi să vedem ce se întâmplă astăzi. Sunt Cătălin Amandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 22 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 59%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media de 200 de zile este sub medie 54,3% și deasupra mediei 45,7%. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital de către Banca Centrală a SUA, adică quantitative tightening. Indexul Fear and Greed este la 64, o valoare ce indică lăcomie. Vorbesc astăzi despre începutul erei spațiale, o perioadă în care creșterea era cuvântul de ordine. Companiile growth, cum erau IBM și Texas Instruments, se tranzacționau la multipli de preț peste 80, ca apoi să fie vândute un an mai târziu cu un multiplu PER între 20 și 30. Promotorii au emis mai multe acțiuni noi în perioada 1959-1962 decât oricând altcândva în istorie. Mania emisiunilor noi a depășit bula Mării Sudului atât ca intensitate cât și din punct de vedere a practicilor frauduloase. A fost numit boom-ul tronicelor pentru că ofertele de acțiuni includeau în titlu o versiune prescurtată a cuvântului electronic, chiar și în cazul companiilor care nu aveau nicio legătură cu această industrie. Se vindeau foarte bine acțiunile care aveau un ingredient misterios și electronic. Multe companii, observând acest trend, își schimbau numele pentru a atrage mai mulți investitori. Spre exemplu, firma American Music Guild, care se ocupa cu vânzarea de discuri audio, și-a schimbat numele înainte de listare în Spacetone. Acest lucru a făcut ca acțiunile care se vindeau inițial cu $2 să se aprecieze până la $14 în câteva săptămâni. Multe companii din acea perioadă nu au mai avut nicio valoare după 10 ani și nici nu mai există în zilele noastre. Practic, nimeni nu îi poate proteja pe cumpărători de ei înșiși. Multe dintre emisiunile acelei perioade aveau următorul advertisment: această companie nu are active sau câștiguri și nu poate plăti dividende în viitorul apropiat. Acțiunile sunt extrem de riscante. Degeaba. La fel cum avertismentul de pe pachetul de țigări nu îi împiedică pe anumiți oameni să fumeze, nici înștiințarea de pe coperta ofertei nu îi oprea pe speculatori să-și arunce banii aiurea. Numeroase agenții de brokeraj care apăruseră peste noapte, responsabile pentru majoritatea emisiunilor noi de acțiuni, dar și pentru manipularea prețurilor, au fost închise pentru deturnări de fonduri. Ca și în bulele anterioare, în primă fază prețurile au crescut, ca după aceea să scadă și speculatorii să-și piardă mare parte din bani. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre boom-ul tronicelor? Seamănă cumva cu creșterea acțiunilor de tehnologie din zilele noastre? Voi continua cu alte episoade pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Ne vedem în videoclipul următor.